Salutare, guys! Încă o zi, mergem la Miracle Garden, suntem deja aici. Am trezit frumos dimineața, am mâncat și acum am ajuns la Miracle Garden. 25 de km de la... Nu, 30 de km, 32 de km de la hotelul nostru. E super departe față de Dubai. Dar vedem și noi cum este aici. Haideți să vă dau și un poft de la intrare. Ia uitați cum arată intrarea Miracle Garden aici. Dubai frumos, cu căluțul. Și hai să vedem ce poze facem. S-a intrat. Ia uitați ce frumos e. Oh, căluțul. Ia uite. Mamă, cât de frumos e. Ia uite. Căluțul, tate. Mamă, și astea sunt flori naturale, toate. Ui, ești nebun. Ia uite. Mamă, ce poze. Se anunță o zi de poze, nu? Yes. Ia uitați, elefantul. Castelașul. Ce fain arată. Chiar arată drăguț. Ce mult ies. Și cum le udă, frate? Cum le udă pe tale? Ia uite. Pac, pac, pac. Ia uitați trunfiul, avionul, pinguinii ce au cu spatele. Uite ursulețul, ce frumos e. Pac, ursulețul. Palmiere acolo. Făcut totul din flori. Bravo, le completăm. Și vedem ce mai este, da? Eu îs tăvălit. Eu îs cea tăvălit de cald, ia uite. Mă urc. Spun un HP. Am făcut cămașa asta albastru închis pe spate. Puțin ca în călduță. Ia uitați vlog, foarte frumos aici, dar murim de cald. Ești șmecher rău de tot, da? Murim. 42 de grade sunt acum. E cu 6 grade mai mult decât trebuia să fie, aparent, în această perioadă. Gata, guys, plecăm și noi de aici. Mai poți? Nu. E foarte cald. Sincer, dar e foarte frumos, dar foarte cald. S-a topit. Ni s-a închis telefonul. Ni s-a închis telefonul, gen de la căldură. Ni s-a închis telefonul de la căldură. La cât de cald era. Tacea, plecăm. Foarte cald, am zis, mi s-a închis telefonul aici. N-am mai putut face absolut nimic o perioadă de timp. Am mers la baie, le-am răcit la aerul condiționat ca să-l putem folosi. Și acum mergem la Global Village. Ăla e frumos noaptea, da. Elefantul. Ăla e frumos noaptea, dar nu știu dacă prindem noaptea, că e abia ora 1:30. Și până mai facem o jumătate de oră până acolo, 2 și... Nu știu ce să zic dacă îl prindem noaptea, dar vedem. Foarte cald, 42 de grade. 42 de grade, tată. Murim. Salutare, chat! Vlog puțin supărat. Am ajuns ca românii la Global Village. Frumos. Bă, dar încă mă uitam pe geam. Parcarea goală. Frumos tare, am zis. Oho. Liber, liber, fac poze în voia cea bună. E ora 1:40. Deschide la 4. La 4, tată, că nici oameni la curățenie nu sunt aici. Erau doi care măturau frunzele. Și uite, acum mergem 20 de minute pe jos. Este cel mai apropiat mall. De aici să stăm și noi până la ora 4. La 42 de grade, uitați cum am dat și mâinile în jos, nu mă ardă soarele, că îi face insolație, dracu. O șapcuță nu mi-am pus și eu în cap. Hai, na, uite, ajunge. Ha, bă, poate intrăm pe lateral pe aici să ajungem imediat. Hai, că poate nu mai merge, poate am păcălit-o numai cu 10 minute de mers. Hai. Vă arătăm după aia din Global Village, la 4.
Am ajuns în mall, chat. Am ajuns în mall, am venit la Carrefour să ne luăm un suc și o apă, ceva, că nu mai putem. Mamă, distruși, uite. Asta e. Trebuia să mai dăm și gherlă, nu, Alexandra? Moartă. E decedată. Am venit la picnic. Uitați pe iarbă frumos. Chipsuri, suc, canapele. Suntem în mall, tată. Ne-am pus noi pe o canapea. Stăm o leacă că, nu știu, mall ăsta e cam pustiu, gen, e un Carrefour aici și toată lumea vine la Carrefour, dar în rest e cam pustiu, așa, totul e mai închis unele lucruri. Să stăm aici, că e fix lângă Global Village, stăm și noi 2 ore. Mai vedem ce este pe aici, hai ne auzim. Da, băieți, canapeaua asta pot să trec în lumele meu. Avem 2 ore de când stăm pe canapeaua asta, am și mâncat chipsani. Ce să facem, tati, dacă aici fix la Global Village e închis, uite, mi-am luat tricouri la outlet de aici, este un outlet frumos. Tricouri frumoase. Și acum mergem la Global Village. Uite cum m-au prins sălile prin asta, vezi? Și am plecat, vă trimitem videouri de acolo. Și am intrat în Global Village după câte ore? După 3 ore, tată, de așteptare. Suntem în interior. Și acum așteptăm să se facă lăsarea soarelui. Și vedem și că aici totul iluminat, frumos. Mergem și noi pe la tarabile să vedem cine mai putem cumpăra. Și o să vizităm și noi pe aici, că am înțeles că e foarte mare. În toate părțile, câte o parte, câte o țară, câte nebunii. Hai să vedem ce iese. Ia uitați, India, frumos. Iordania, Irak, ce frumos arată. Egipt. Ce e aici? Câsa, ce s-ar lua Câsa? Da, și acolo este fiecare câte o țară, să zic așa. Și lung încolo și la fiecare țară din asta intri înăuntru și ai chestii tradiționale din țara respectivă. Vedeți? Și pe mijloc ai așa, chestii astea de cumpărat, mâncare, nebunii. Frumos, frumos. Gata, guys, am aflat ce înseamnă și Cusau. Înseamnă Kingdom of Saudi Arabia. Saudis, cum Saudi nu se vede. Acolo este și o să mergem să vedem ce găsim de cumpărat. Ia uitați, guys, intrăm în China, să vedem și noi ce găsim aici la China. Dacă găsim treburi de astea lor, acolo e parte de distracție. Aici e Iranul. Mergem și noi fiecare să vedem ce găsim. Dar oare găsim chestii la fiecare țară sau găsim toate din tarabe de astea arabești? Păi și de ce nu vă costume de la chinezești pe aici? Uite, ia-ți o costum de ăsta chinezesc. Hai să vedem. Ia uitați, tată, ce de astea, ce figurine aici. Cu pălării, cu... Ia uitați costume. Wow, ce faine. Deci aici în China cu... Uite răsi, cu costume de astea de chinezoi. Ce tare. Mamă, ce frumos arată. A, uitați, ce frumos. Uite, Pakistan, Turcia, UAE. Frumos, acolo este un parc, văd că dragonașul în apă. Mai întreb și aici sunt multe tarabe, cumva, tarabe din fiecare țară, să mergi să găsești haine de-a lor. Chestii astea tradiționale de pe la ei. Ia uite, uite bă, harta aici, că am găsit, gata. Ia uite. Mergem în Africa, Rusia, Europa și America după aia. Și aici e ceva spectacol, main stage. Ia uitați ce frumos e. E până acolo și aici gen să oprește. Tot așa. Ia uitați, guys, Squid Games. Ce tare. Aici e Coreea. Uite pe asta de actorul din Squid Games, nu? Nu e ăla? Faci reclame la cafele. Intrăm la America, guys! America, Michael Jordan! Wow! Ia uitați ce frumos vedeți, la Disney! Așa? Aici la America oare vinde pistoale, droguri, arme? Oare cum funcționează? Vedem imediat cine dă. Se lasă seara, guys, și ia uite cum a început să fie luminat tot acest oraș. Maker of the Global Village. Intrăm aici în Africa. Ia uitați ce frumos se vede. Pac. S-au aprins luminile complet.
Ia uitați ce frumos e. Și noi stăm aici pe iarbă frumos. Și așteptăm îndată să facem niște poze. Plecăm, guys, către hotel. Ia uite ce frumos e. Mergem să vedem dacă mergem cu taxiul sau cu un metrou ceva. Că am văzut că taxiul ți-a destul de mult azi. Nu știu dacă m-au auzit, dar eu încerc să urlu. Așa. Băi, ce frumos se vede castelul ăsta. Acum vrem să facem niște poze aici, pentru că atunci când am intrat noi era soare încă și de asta. Ia uite ce frumos se vede. Gata, guys, pe astăzi ajungem și noi la Mec, băgăm ceva la mat. Și ușor că vine. Și după aia mergem la hotel, mâine mergem la moschee și vedem ce mai facem. Așa că ne auzim mâine, pa, pa!